Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură atemporală. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră, neavând o limită de timp. Desigur, este o lectură pentru toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, cu precizarea de a nu uita că este totuși o lectură colectivă. Așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și desigur nu pot începe lectura propriu-zisă, cel puțin nu înainte de a vă mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți aici lângă mine, care nu pierdeți niciuna dintre lecturile mele și cărora vreau să le mulțumesc din suflet pentru fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere, fiecare like, fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, vă urez încă o dată bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele, plus de asta abonarea este gratuită. Haideți să vedem cam ce subiect aleg cărțile pentru voi. Și avem aici două energii, avem steaua, ghidare și inspirație și putere ascunse. Ai mai multă putere decât crezi. Dragii mei și dragile mele, se pare că aveți un deziderat, aveți o dorință profundă la care vreți să ajungeți, pe care vreți să o vedeți împlinită. Poate căutați pentru a vă îndeplini acest scop important, dorință importantă pentru voi, poate căutați validare sau căutați resurse cumva în exterior, fără să vă dați seama că de fapt răspunsurile pentru ca voi să obțineți ceea ce este de interesul vostru se află chiar în interiorul vostru. Sunteți, poate că ați rămas decât la faza de plan și încă nu ați pus în practică ceea ce voi vă doriți cu adevărat, fără să realizați că aveți abilități care chiar pot să vă ajute să faceți mai mult chiar decât credeți voi că puteți face. Hai să vedem acum și unde se aplică aceste energii, să vedem ce ne spune tarotul. Lăsăm tarotul să vorbească singur, lăsăm să ne spună ce este important de știut pentru voi, dragilor din Balanță, în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Nu cer să-mi spună de dragoste, nu cer să-mi spună de muncă, nu cer să-mi spună de bani. Lăsăm tarotul să decidă ce este important pentru dragii mei din Balanță. Ia să vedem. Clar, este important un succes. Avem un 6 de bâte, un 5 de monede, roata destinului, 3 de monede și îndrăgostiții. Și aici mai avem un 5 de bâte. Tind să cred că are legătură foarte mult cu partea profesională, dar și cu finanțele. Haideți să le punem aici ca să facem loc. Să vedem și elementul surpriză. Schimbări importante, decizii importante, alegeri importante. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm 6 de bâte, clarificăm 5 de monede, clarificăm roata destinului,
Clarificăm treiul de monede. Clarificăm îndrăgostiții. Clarificăm îndrăgostiții, te rog. Foarte multe. Clarificăm îndrăgostiții. Opa. Clarificăm 5 de bâte. Și clarificăm elementul surpriză. Bun. Haideți să vedem. Aș spune că tema dominantă pentru voi, dragilor, este, așa cum am mai spus, ideea de a reuși în ceva. La ce cărți văd aici, tind să cred că este vorba ori de ceva legat de viața profesională, cum am mai spus, sau de bani, de o situație financiară. Cert este că de ce vă doriți atât de mult să reușiți? Pentru că ați muncit foarte mult și pentru că deja se resimte oarecum o oboseală, fie ea mentală, care sau poate putem vorbi și de o problemă de natură fizică vis-a-vis poate de sănătatea voastră și de faptul că vreți să rezolvați, să zicem, o problemă legată și de sănătate. Mai puțin, dar să zicem așa, nu deloc. Per general, aș spune că este, putem vorbi, cum am mai spus, de o realizare la care voi ați construit, la care voi ați contribuit. Poate unii dintre voi își doresc pur și simplu să fie apreciați pentru ceea ce faceți la locul de muncă, în viața voastră cotidiană, sau să aveți o anumită poziție stabilă, să aveți un anumit venit bun obținut de-al minteri prin forțele proprii. Acum, cinciul de monede îmi apare ca și cauză principală sau ce a influențat această dorință atât de acută de a reuși pe un anumit domeniu, pe un anumit plan, tocmai lipsurile. Cinciul de monede îmi vorbește despre anumite dificultăți materiale, anumite pierderi, anumite provocări la nivel financiar sau anumite restricții care pur și simplu v-au făcut să vă concentrați atenția vis-a-vis de această situație cu mai multă tenacitate. Cine e posibil să fi provocat toate aceste lucruri? O energie de foc, un șef, un colaborator, cineva care are putere de decizie, cineva care are putere într-un fel sau altul, într-un mod sau altul față de voi. Este cineva care poate cere foarte mult, are o anumită, cum să spun eu, autoritate, da? Este poate prea autoritar, poate prea inflexibil această persoană, poate vă dă prea multe responsabilități și cumva voi simțiți această presiune și asta de fapt cred eu că este acea cauză principală care vă face pe voi să vă focusați, să fiți mult mai atenți către ieși din această situație. Pentru că e ca și cum mai spune, îmi cere foarte mult, dar oferă prea puțin. Acum, eu aș spune că ce poate evolua pozitiv în viața voastră nu va veni neapărat provocat de cineva, ci aș spune că vine prin intermediul roții destinului. Este ceva care se întoarce roata și la voi se întoarce cu o ofertă care va schimba, să spunem așa, energiile
în mod benefic pentru voi, se pare că situația asta durează de ceva vreme. Nu știu, că aveți un șef, că este cineva în viața voastră care își impune autoritatea, și impune, cum să spun eu, face lucrurile în, nu știu dacă neapărat în detrimentul vostru, dar pe voi vă afectează și în primul rând vă afectează financiar. Roata se învârtește și aduce acest as de cupe. Un as de cupe care vine cu situații noi, cu posibil să vă simțiți voi mai inspirați. Tocmai de aceea avem și aceste două energii care spune ghidare și inspirație. Pur și simplu îți dai seama că există soluții, îți dai seama că poți să ieși din această situație atât de stresantă sau atât de supărătoare și depinde foarte mult, desigur, de voi, cum veți profita de aceste lucruri. E o schimbare rapidă pe care o aduce roata destinului. Trebuie să știți că roata destinului este guvernată de către Jupiter. Și atunci, marele benefic vine cu oportunități neașteptate, vine cu noi cicluri de viață și cu mișcare bruscă, neașteptată, la care nici măcar nu v-ați fi gândit. Ce nu exprimați voi liber? Și aici este foarte interesant. Voi probabil de-a lungul timpului ați sprijinit financiar posibil și alte persoane. Și nu ați ținut cont, ca să spun așa, că sau poate n-ați avut așteptări, de ce nu, ca acel sprijin financiar cumva se va întoarce înapoi la voi. Și trebuie să vă spun că karma lucrează, indiferent cum. Treiul de monede îmi spune că voi chiar, dacă nu reușiți să vă dați seama, voi așteptați un sprijin financiar, tocmai din partea celor persoane pe care voi la rândul vostru le-ați ajutat. Așteptați cu 6 de monede ca cel puțin să vă fie recunoscute, să primiți acest sprijin din exterior. Și nu din partea doar a unei persoane, ci din partea mai multor persoane. Pentru că voi v-ați aflat la un moment dat într-o conjunctură cu mai multe energii. Poate că ați lucrat împreună la ceva anume, la un proiect în comun. Și te așteptai poate ca, bun, lucrăm împreună, dar să fim plătiți în mod egal, să spunem așa. Și așteptați ca karma, să spunem, nu o spuneți, o țineți în interiorul vostru, dar nici nu scoateți la suprafață ideea asta. Știi, dar și eu te-am ajutat pe tine atunci când ai avut nevoie. O țineți, o simțiți în interiorul vostru, dar nu o expuneți. Așa că va trebui să clarificați. Avem un 2 de bâte, un rege de spade, trebuie să clarificați, dragii mei. O situație care nu prea vă place. De ce? Pentru că vă scoate cumva din obișnuința voastră, din zona voastră de confort, dar pe care va trebui, într-un final, vă place, nu vă place, trebuie clarificată, trebuie lămurită sau trebuie înțeleasă. Există o situație care are legătură cu autoritățile sau cu o autoritate care voi realizați că nu este ceva cu care voi v-ați obișnuit. Doiul ăsta de bâte aici, voi trebuie să vă planificați, trebuie să faceți o alegere, trebuie să vă pregătiți să acționați. Nu știu dacă zodia Gemeni, Balanță, la fel ca voi, sau Vărsător vă spune ceva, clar aici avem Gemeni. Dar dacă nu este o autoritate,
puteți fi chiar voi. Voi va trebui să lămuriți lucrurile vis-a-vis de o alegere pe care voi ați făcut-o sau vis-a-vis de o relație pe care voi o aveți cu cineva. Aș zice că trebuie să luați în calcul, nu știu dacă e vorba neapărat de un parteneriat, dar trebuie să luați în calcul și ce valori comune aveți cu această relație, cu această persoană. Pentru că, mai ales dacă vorbim de decizii financiare, trebuie să țineți cont și cu principiile voastre, că poate voi vreți, să faceți niște economii pentru ceva important sau și trebuie să colaborați, vreți, nu vreți, cu o altă persoană, cu un alt partener. Împărțirea cheltuielilor trebuie să fie echitabilă, atâta timp cât este la comun. Chiar dacă poate n-ați mai făcut asta până acum. Din câte vedem, poate voi v-ați erijat, să spunem, în ultima perioadă, în a fi voi cei care dați sprijin. Și vă treziți acum în situația în care aveți nevoie de acest sprijin și trebuie făcut în mod egal. Dar depinde foarte mult, așa cum am mai spus, de felul cum vedeți voi acest lucru și cât de autoritari sunteți și cât de clar sunteți în gestionarea acestei situații. Trebuie să fiți probabil mult mai strategi, mult mai planificatori, să luați o decizie financiară, cel puțin foarte înțeleaptă, care chiar dacă nu v-ați mai întâlnit cu ea poate până acum, este necesară, mai ales dacă, cum vedem bine, apare și o altă energie aici, colaborarea cu altcineva. Nu vă lăsați purtați neapărat de emoții și dacă o să se supere și dacă nu o să-i convină. De ce spun acest lucru? Pentru că văd aici un 5 de bâte. Situația voastră merge într-o direcție destul de agitată, să-i spunem. Avem aici o regină de monede care în general este cineva din zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, avem aici energia Scorpionului, dar să știți că voi veți avea o altercație. Vor fi niște tensiuni. Nu știu dacă această energie are legătură cu alegerea voastră, dar voi veți avea posibil chiar să finalizați o situație care are legătură cu această energie de pământ, pur și simplu să tăiați ori legătura, ori comunicarea, ori în urma acestor tensiuni să spui gata, până aici. De aici încolo nu se mai poate. Nu știu de ce, dar tind să cred că lectura de față îmi vorbește de unii dintre voi care în ultima vreme posibil să vă fi gândit prea mult la alții și mai puțin la voi. Aceasta e energia pe care eu o percep. Ia să vedem elementul surpriză. O regină de spade, aici puteți fi chiar voi, da? Dragii mei, să știți că indiferent cât de mult ați vrea voi să mai amânați, să vă faceți că nu vedeți, să vă faceți că pentru a nu supăra pe alții. Acest 2 de spade, și asta e surpriza, elementul surpriză, care chiar dacă nu se vede foarte clar sau voi pe care nu-l percepeți foarte clar, acesta va aduce o schimbare de direcție. Aceasta va aduce o întorsătură. Pentru că 2-ul de spade este acea situație în care
ați stat prea mult timp blocați în a face o alegere, pentru că ați refuzat să vedeți un adevăr. Mi s-a părut că ați încercat mereu să mențineți un echilibru, chiar dacă acest echilibru era destul de fragil. Numai că acest lucru nu se mai poate. De ce nu se mai poate? Pentru că vedeți că aveți abilitățile necesare, poate să vă descurcați singurei, fără să vă mai complicați în tot felul de să faceți echipă, să spunem așa, cu alții. Iar descoperirea acestui fapt că aveți mai multă putere decât vă puteți voi imagina duce la acest doi de spade. Chiar dacă și atunci nu o să vă fie foarte ușor, e o situație în care, indiferent că vă place, nu vă place, chiar dacă voi preferați să nu o vedeți sau să o tot amânați, e ca și cum ați refuza să vă confruntați cu o realitate care există. Probabil că și în următoarea perioadă voi veți prefera să închideți ochii pentru a menține o stare de liniște, dar să știți că este temporară. Indiferent cum, într-un fel sau altul, din ce văd eu aici, voi va trebui să luați această decizie. Va trebui să scoateți la suprafață aceste așteptări ale voastre, care până la urmă pot fi foarte firești și normale. Eu te ajut, să fie o chestie reciprocă. Cu toate că de multe ori, să știți, tocmai de aceea avem acest doi de bâte la voi. Voi v-ați obișnuit într-un anume fel. Iar doiul de bâte, de fapt, spune, știi, poți să ieși în exterior, e ca și cum ai sta închis pentru multă perioadă de timp într-o încăpere și afară e lumea, afară e natura și ai teamă, dar dacă ies, ce se întâmplă? Apare această teamă, această ieșire din cotidianul tău, din obișnuitul tău. De ce? Pentru că această ieșire implică o alegere în care va trebui voi să fiți pragmatici, obiectivi, să gândiți rațional și să nu vă lăsați purtați neapărat de emoțiile pe care le traversați. Din câte văd în următoarea perioadă, lucrul ăsta se termină. Vreți, nu vreți. De ce? Pentru că se strâng prea multe și mai ales moartea în situația asta, aș spune că se va termina o etapă, ori se termină, ori se transformă radical. Din două una. Posibil, nu știu, să se termine, dacă vorbim pe partea asta a muncii, pentru că am spus că în mare parte vorbim de muncă și de bani. Să se termine un contract, dar nu se termină natural, se termină în urma unei tensiuni, unei discuții foarte aprinse cu cineva din zodii de pământ. Poate și voi aveți vreun ascendent în zodie de pământ și voi vreți să finalizați în urma acestor tensiuni. Să spui până aici, nu mai pot. Și chiar dacă vă dă teamă și chiar dacă e ca și cum ați fi, cum bine vedem, ghidați, vreți, nu vreți, ajungeți până la urmă, știi cum e, că de ce fugi, de aia nu scapi. Și ajungeți în același punct, iar faptul că avem această roată a destinului, sunt lucruri pe care nu le puteți controla, sunt situații care vin în viața voastră, pe care voi nu le puteți controla. Vin și trebuie să vă descurcați cu ele. Iar eu, din câte văd aici, asul de cupe mie îmi spune că vine cu o șansă nouă, cu ceva care va fi pe sufletul vostru. Și aici, la fel cu acest cavaler de cupe, o ofertă care vă va face să luați o decizie pe care ați amânat-o foarte multă vreme.
Sau v-ați făcut că nu vedeți. Haideți să vedem ce mesaj inspirațional am 3. Ia să vedem. Ia uite ce frumos, avem anemonele și spune așa, anticipare. Mă simt ca o săgeată care se trage mult înapoi, pregătită să fie lansată către ceva mare. A spus-o A.B. Shepard. Exact ce vă spuneam, sunteți într-un moment de tensiune, dar să știți că se pregătesc, într-adevăr, cum am mai spus, schimbări mari și importante pentru voi și poate bune pentru voi. Nu trebuie să vedeți orice provocare, orice schimbare bruscă ca pe ceva rău. De asemenea, avem planta fals indigo, scufundare și intuiție. Când cauți sfârșitul a ceea ce tu deja știi, de fapt te afli la începutul unui lucru care începe să aibă sens. A spus-o Khalil Gibran. Deci atunci când, la un moment dat, când se ajunge la un moment de saturație și spui aș vrea să se termine odată, fără să-ți dai seama, ajungi la începutul unei situații care parcă abia atunci începe să capete o noimă, o direcție. Mai avem liliacul, prima emoție a iubirii, spune așa, iubirea este magicianul care împinge omul în afara propriei pălării. A spus-o Ben Hecht, ceva de genul ăsta. Cer scuze pentru pronunția unor nume. Ce înseamnă asta? Că de multe ori trebuie să ieșim din zona noastră de confort pentru a descoperi, pentru a ne dezvolta și mai mult. Și într-adevăr, e adevărat, aparent zici că e ca nu cam perete mesajul ăsta, vorbim foarte mult de partea asta profesională, dar ideea care este a face ceea ce ție îți place, a face ceea ce tu îți dorești, a face ceea ce sufletul tău își cere, de fapt asta te împinge în exterior, te împinge către nou, te împinge către a te dezvolta și a-ți da seama că ai cu ce și că ai mai multă putere decât îți poți imagina să faci față unor lucruri noi, inovatoare, unor lucruri care te pot ajuta să te dezvolți și să mergi mai departe, să nu stagnezi. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră revedere la lecturile săptămânale, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.